A vrut să se sustragă de la plata taxelor la stat și a înregistrat decontarea unor lucrări cu buldoexcavatorul făcute doar pe hârtie. Prejudiciul produs statului este de 20.000 de lei. Procurorii din cadrul parchetului de pe lângă Tribunalul Sălaj au încheiat un acord de recunoaștere a vinovăției cu inculpatul H. Ciobo, prin care s-a stabilit o pedeapsă rezultantă de 1 an și 10 luni de închisoare, cu suspendarea condiționată a executării pedepsei aplicate pe durata termenului de încercare de 3 ani și 10 luni pentru săvârșirea infracțiunii de evaziune fiscală. În fapt, s-a reținut că în calitate de administrator al firmei sale, în lunile septembrie 2010 și octombrie 2010, în mod repetat și în baza aceleiași rezoluții infracționale, inculpatul a înregistrat în evidența contabilă a societății o factură fiscală fictivă în valoare de 30.000 de lei, reprezentând prestări servicii cu buldoexcavatorul. De asemenea, a mai înregistrat o factură fiscală fictivă în valoare de 32.000 de lei, reprezentând lucrări în construcții. Motivul pentru care a recurs la înregistrarea facturilor fictive a fost sustragerea de la plata obligațiilor fiscale și cu consecința cauzării unui prejudiciu bugetului de stat în sumă de 20.000 de lei, din care 8.000 de lei reprezintă impozit pe profit, iar 12.000 de lei reprezintă TVA. Dosarul a fost trimis Tribunalului Sălaj.